În vremuri străvechi, mai ales în Praga, în Cehia, un om care făcea alchimie și știa să transforme metalele grele în metale subtile, cum era plumbul, și îl făceau prin diverse procese cu mercur, aur, era de fapt un om care știa, învăța, se pregătea, cunoștea să transforme intern trăsăturile lui inferioare, mai puțin divine și mai animalice, în cele superioare divine, mai exact spus, transforma iritarea, mâhnirea, furia, supărarea în partea lui internă, în prietenie, iubire, compasiune și empatie. Doar acesta putea să fie numit un alchimist și astfel putea să transforme și lucrurile exterioare. School. Sistemul convențional sau social instituționalizat, admis și bine direcționat al educației este un mecanism care îl face pe individ să se raporteze la ceea ce mai mult i s-a impus să învețe, nu la ceea ce avea în sângele lui, ceea ce și-a dorit el să învețe. Ei bine, există o foarte mare diferență dintre ceea ce este impunere la educație și ceea ce este alegere deliberată la educație. Și asta se poate vedea în cei care au constanță, entuziasm și vocație că aceștia aleg să se educe, iar ceilalți care li se impune educația, din păcate, nu au și parcă cineva îi trage să facă ceva. Vocația este atunci când faci ceea ce îți place, ceea ce cumva e în tine și te bucură și știi că este și util pentru ceilalți și plăcut ție și nu aștepți să primești bani, salariu sau vreo masă sau bonuri undeva de la cineva. Acest gen de atitudine, această formă de educație care cumva a fost cândva pe această planetă, astăzi e din ce în ce mai puțin răspândită și nu o prea mai găsim decât prin foarte puține locuri din lume și la foarte puțini oameni. La acest fel de exemplu al vocației, foarte mulți profesori ar putea să adere cu toată ființa și cunoașterea lor dacă vor să lase ceva mare, ceva glorios, ceva binecuvântător pe această planetă, după ce ei nu o să mai fie pe aici. Dintre toate formele de educație testate și verificate de-a lungul vremurilor și pe care și eu le-am văzut în foarte multe locuri, cea în care profesorul este entuziasmat și cumva are viață să predea, îi place, are vocație, predă prin cunoaștere, predă prin știință, predă prin fascinație, prin energie și pune întrebări oamenilor sau studenților, așa cum a făcut și preotul Kukai aici în budismul ezoteric, construind aceste temple la muntele Koya, muntele sacru al Japoniei. Ei bine, un astfel de profesor sau de învățător sau de preot ar putea să atragă audiența mai multor oameni care să fie puși pe treabă. Și după toate cercetările mele, această formă de asimilare în care omul predă astfel este cea mai rapidă ca omul să primească. Listening, learning. În zilele noastre, sistemele de educație nu reușesc să ajungă la acest nivel, nu din cauza sistemului social, ci din cauza cumva valorilor interne, comportamentale și spirituale ale acestor oameni care predau, dar nu se pregătesc înainte să predea. În vremuri străvechi, mai ales în Praga, în Cehia, un om care făcea alchimie și știa să transforme metalele grele în metale subtile, cum era plumbul, și îl făceau prin diverse procese cu mercur, aur, era de fapt un om care știa, învăța, se pregătea, cunoștea să transforme intern trăsăturile lui inferioare, mai puțin divine și mai animalice, în cele superioare divine, mai exact spus, transforma iritarea, mâhnirea, furia, supărarea în partea lui internă, în prietenie, iubire, compasiune și empatie. Doar acesta putea să fie numit un alchimist și astfel putea să transforme și lucrurile exterioare. Astăzi, educația fără un sistem aplicat de practică este pură teorie sau filozofie. Cea mai mare parte a sistemului educațional, care noi îl cunoaștem, implică foarte mult doar partea mentală, partea rațională, teoretică, care nu are memorie de lungă durată. Educația în sine are nevoie de trăire, are nevoie de emoții, are nevoie de sentiment, are nevoie de bucurie, mai ales din partea celui care predă, iar această energie cumva va insera, se va incorpora, va induce în audiență starea pregătitoare memoriei emoționale de lungă durată care va ajuta creierul.
Dacă mișcarea prin muncă fizică sau prin artă este adăugată acestei educații mentale și emoționale, atunci se poate spune că educația cumva face parte din integralitatea funcțiilor umane interne și se instalează și se efectuează cu succes. Așa învățau oamenii înainte. Într-o concluzie, acum pentru tine, educația cea mai utilă pentru noi ființele umane pe această planetă în 2024-25 este cea în care experiența de asimilare se face prin mișcare sau lucru fizic trupesc, prin trăire sau sentiment, pentru un scop mai înalt, pentru o forță mai înaltă, adică partea emoțională care lucrează pentru Dumnezeu și etape sau un plan construit, cum vedem și la aceste pagode, adică un plan rațional mental care se dă rezultate pe termen lung. Cel ce învață sau se autoeducă fără una sau două din aceste trei funcții mental, emoțional și fizic, le atrofiază pe cele nefolosite și va fi un om, din păcate, incomplet, poate înțelept, dar fricos cu inima cât un purice sau darnic tot timpul, fără să știe rațional de ce o face. De asta am putea să integrăm în a noastră putere zilnică, ca atunci când învățăm să învățăm cu sufletul pentru Dumnezeu, cu mintea pentru ceva care o să rămână după noi și cu trupul cât mai mult fizic, ca să se integralizeze aceste funcții și educația să rămână permanentă sufletului, ca după aia, dacă mai venim pe această planetă, să știm la ce am fost buni sau să servim unui scop mai înalt divin. Să-ți fie de bine!